Tare cu voi, noi este Maia, iar bine să veniți la un nou videoclip de-al meu. Astăzi, după cum ați citit și în descriere, vă voi arăta machiajele cu care mă machiez eu de obicei. Și da, să începem. Ok, deci, întâi trebuie să mă demaghez pentru că dacă vedeți, cred că în cameră nu se prea vede, dar îți dați aici la ochi. Și aici am dat cu de ăsta pe față și cu pudră. Deci da, în tine de machem. Oh. Și pentru cei care mă tot întreabă pe YouTube dacă am lentile, dacă port lentile, voi răspunde acum la întrebări pentru că sunt foarte mulți care mă întreabă. Și da. Nu, eu nu port lentile pentru că nu am purtat odată lentile și nu mi-a plăcut deloc și acum nu mai port. Și la mine lentilele nu ajută pentru că... Ok. Ok. Ok, deci întâi, după cum vedeți, am... Așa. Deci am acest, nu știu cum se cheamă, de la Ebelin. Nu știu dacă se vede. Cred că nu se vede, dar aici scrie de la Ebelin. Și da, am pentru make-up, tenul pentru față și da. Vom da aici un pic. Ok, m-am dat pe obraj pentru că trebuia să pun pe pauză pentru că o dura ceva timp. Adică nu ca și cum ar dura 5 minute sau așa, dar am preferat să pun pe pauză și da. După aia am pe frunte de dat. Așa e bun. Eu am aici oglinda și de aia mă tot uit încolo pentru că da. Și unde mi-am pus telefonul pe lucrurile de make-up. Și aici am ăsta. Și aici e patul, după cum vedeți. Da. Tot așa pe lângă oglindă, nu prea stă bine. Tot așa să pun asta mai așa. Așa. Și m-am adus aminte că foarte mulți, adică și foarte mulți dintre voi mă întrebați câți ani am eu, dacă e normal să mă machez. Mai mult pe stradă când vă întâlnesc, adică când întâlnesc fanii, mă întreabă câți ani am. Eu am 13 ani și da, mama mea mă lasă să mă machez, n-are nimic împotriva pentru că o sunt deja mare și da. Practic n-am 2 ani ca să n-am voie să mă machez. Știu că normal de la 14 ani e voie, dar maica mea n-are nimic împotrivă dacă mă machez la 13 ani, deci da. Acum următorul care mă voi, pentru că am gătat cu acela. Așa. Dacă vreți să fac un vlog unde las pe fratele meu să mă macheze sau pe bunica mea sau pe tatăl meu, atunci dați un mare like, să strângem până la 200 de like-uri, iar apoi voi face acest video, adică vlog, da. Până atunci mai este pentru că cred că acest video e primul video pe canalul meu, dar nu știu, poate nu, dar da. Deci, nu știu dacă se vede, dar această culoare este foarte frumoasă. E cu sclipici aici și aici e normală. Deci e foarte frumoasă culoarea asta. Și eu mă dau cu ea.
Așa. După aia pe celălalt obraz, nu știu, dar pe cameră nu se prea vede, dar eu, în realitate, sunt mult dată cu acest machiaj. Nu știu, pe cameră se vede prea machiat. Nu, dar pe cameră se vede prea machiat, dar nu. Ok, deci acum m-am dat iară cu de-aia de față, pentru că mi-arată foarte urât. Trebuie să fac întâi obrazul acesta, de aia mă uit în oglindă. Pentru că în cameră, adică în camera de la telefon, nu se vede prea bine și de-aia. Ok, deci nu știu dacă se vede, dar este bine, dar în cameră nu se vede nimic în cameră. În orice caz am gătat. Cu pudra asta mă voi da aici un pic la ochi. Cu această periuță. Și încă foarte mulți dintre voi mă întrebați dacă sunt prietenă cu Iuliana și de cât timp sunt cu Iuliana Beregoi prietenă și de cât timp sunt cu ea prietenă. Și da, eu sunt cu Iuliana Beregoi prietenă. Nu știu dacă ați știut asta până acum, dar voi dacă îmi puneți întrebări despre ea, eu o voi întreba pe ea, deși o știu foarte bine. Și ori vă pot răspunde eu, ori dacă nu știu întrebările, o pot întreba pe ea. Dacă îmi puneți întrebări în comentarii, pot întreba ori pe ea dacă nu le știu sau dacă le știu, atunci vă răspund eu. Și după ce am întrebat pe ea întrebările care eu nu le știu eu despre ea, care mi le puneți și eu nu le știu despre ea, pentru că nu suntem de foarte mult timp prietene, cam așa de un an, două, și nu ne prea vedem pentru că eu stau fix în Germania, iar ea stă în cameră, se vede așa un pic mai urât pentru că nu știu ce se vede așa, dar în realitate e bun pentru că așa mă dau eu, dar în realitate chiar e bun și da. Apoi așa le curăț eu de obicei pensulele. Așa. Ok, acum următorul este rujul. Nu știu dacă vedeți ce culoare este. E așa, stați să vă arăt în oglindă, poate se vede mai bine. Deci, vedeți, este așa un roz, roșu, lila, mov. Da. Așa un mov un mov cu lila, adică mov cu, cum se cheamă, cu roz așa mai închis un pic și cu roșu foarte puțin, pentru că da. Așa arată. Vedeți? Așa. Stați că am pus asta. Mă uit în oglindă pentru că în cameră nu se prea vede.
Stați așa pentru că m-am mânjit. Nu știu, dar în realitate chiar arată foarte bine, dar în... Oh my god, cum se cheamă? În cameră se vede foarte, foarte ciudat, dar în realitate arată foarte bine. Ok, rujul arată în regulă în realitate, dar în video nu pare deloc bine. Dacă nu vedeți pe stradă în Germania, dacă sunteți în Germania, în apropierea mea, vă zic acum locul, în 84048 Mainburg. Dacă sunteți pe aici în apropiere, puteți să treceți pe la, nu știu, pe la înghetatea italiană, dacă sunteți din Mainburg. Dacă nu, atunci, din păcate, nu. Dar puteți să veniți să mă vizitați. Ok, acum mă dau cu ăsta de gene, dar nu știu cum se cheamă, că am uitat. În germană se cheamă mascara, dar ok. Nu știu dacă auziți, dar e muzica de la TikTok. Pentru că îmi place foarte mult muzica asta. Tot așa. Apropo, mâine va apărea un nou video adică nu mâine, poate duminică sau ori mâine, ori duminică, nu știu încă sigur, dar mâine sau duminică uitați-vă pe canalul meu la Maia LR, pentru că va apărea un nou videoclip, adică nu că ar fi un nou, pentru că până acum n-am postat pe canalul la nimic și de aia. Dar sigur mâine va apărea un nou vlog în care vă voi arăta cum cânt la boxă, pentru că mâine trebuie să vină boxa mea. Și în caz că nu știți, eu sunt la bunica mea acasă, practic 5 minute de depărtat de casa mea. Și da. Omule, să fii și împărat, în viață nu e totul bani. Scuze, dar a sunat mătușa mea pentru că filmează pe telefonul lui bunica mea și vorbește mereu pentru că e fata ei și de aia. Dar imediat trebuie să închei videoclipul ca să-i dau telefonul să vorbească cu bunica mea cu mătușa mea. Nu știu cine la muzica asta să sune. Ok, super, cred că. Nu știu de ce, dar în realitate arată foarte frumos. Stai să mă duc la lumină să mă fac și părul. Nu știu unde mi piaptănul. Cred că este jos, dar nu știu unde e. Mă desfac acum la păr. Stați aici ca să mă duc să iau piaptănul și ne vedem după aia. Prieteni, n-am găsit piaptănul, dar nu contează. Ok, în camera arată în asta, în oglindă. Ok, stați așa. Stați așa, nu știu cum fac. Nu știu dacă vedeți.
cam acesta a fost și videoclipul de astăzi. Și dacă mai vreți videoclipuri de genul, sau să mă macheze fratele meu, sau să-l machez eu pe el, da, nu uitați să dați un mare like și ne revedem în videoclipul de mâine, că m-am gândit mai bine și îl voi face mâine. Dacă vine boxa mâine, desigur. Și da, ne revedem mâine pe canalul meu Maia LR. Vi-l las în comentarii. Iar da, aici îmi voi pune machiajele. Și da, ne revedem în următorul meu videoclip. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați un mare like. Și acum voi edita iară un videoclip ca să-l postez tot astăzi, pentru că am mai făcut unul ieri și trebuia să-l postez. Ăsta este de astăzi, doar că ăsta nu trebuie să-l editez pentru că e direct de pe telefon. Și celălalt va fi tot de pe telefon, doar că trebuie să-l editez pentru că, da. Ciao!